Da, chiar sunt curioasă cum vede el lucrurile, pentru că nu l-am întrebat niciodată dacă își pune dacă are o intuiție pe care o simte sau dacă simte anumite momente, doar că natural fiind eu în postura asta de băi, nu e ăsta momentul sau acum ar trebui să facem pasul ăsta, el mă confruntă cu realități din astea mai perene. Stai puțin să văd că n-am încărcător, dacă îți vine ăla, adică el așează lucrurile la nivel de gestionarea utilajelor, de gestionarea oamenilor, unde îi avem pe fiecare, unde este fiecare distribuit. Și mai departe, deciziile astea care ne impactează totuși financiar în fermă, deseori sunt cumva lăsate în atribuția mea și din nou apelez la intuiție. Cred și îmi imaginez că multe femei apelează la zona de emoție când fac afaceri de orice fel, când sunt antreprenoare. Este poate câteodată bine, poate câteodată nu atât de bine. Suntem capabile să dezlipim emoționalul de rațional, dar eu cel puțin când îmi permit, le amestec.